Bitdefender, partenerii noștri tradiționali. Îl avem pe domnul director Silviu Sofronie, Adversary Intelligence, cu o prezentare despre The Architecture of Trust AI-Driven Cyber Resilience. Bine ai venit, Silviu! Bine v-am găsit, mulțumesc! Bună ziua! Da, sunt director de Adversary Intelligence în Bitdefender. Practic, meseria mea este să știu ce fac adversarii. Am fost rugat de colegii mei de la standul Bitdefender de aici, cu care colaborez de mult timp, să vin și să vă prezint un pic din teren, așa ce se mai întâmplă pe adversaries, și vă spun că sunt onorat să vă vorbesc astăzi. Eu respect foarte mult meseria dumneavoastră. Mi se pare foarte greu ce faceți și nu glumesc. E foarte greu să securizezi o infrastructură, mai ales când eu stau și mă uit la cum atacă băieții și mi se pare foarte dificil să faci față la atacurile astea. O să am câteva slide-uri, nu vă prezint niciun produs Bitdefender astăzi, deci o să fie o discuție mai mult de informații, de intelligence. Câteva cuvinte despre echipa pe care o conduc. Echipa se numește Draco și pe măsură ce mergem prin prezentare, dacă vă vin idei de colaborare sau orice discuție vreți să avem, ne găsiți la standul de aici, la Bitdefender. Pe pauza de cafea o să fiu și eu aici, după aia mă duc într-o misiune la serviciu, nu pot să stau aici toată ziua, îmi pare rău, dar pe pauza de cafea o să fiu aici. Echipa noastră este formată din experți, top, bleeding edge experți. Luăm din toată firma, unde avem 2000 de angajați, undeva la 40-50 de oameni, care sunt experți și știu foarte bine domeniilor de activitate, lucrează pe Windows, Linux, Android, ce vreți voi, orice sistem de operare, orice hardware, orice probleme avem un om dedicat pe zona respectivă. Și lucrăm în direcția de a contracara grupări criminale, cyber criminals, global, free of charge, doar pentru impactul global pe care îl avem cu munca noastră. Da? Deci noi suntem direcția din Bitdefender care face partea de societate, lucrăm pentru binele comun și destructurăm, sau în fine, ajutăm la destructurarea grupărilor criminale care operează botnets, ransomware și așa mai departe. Într-un fel sau altul, sper că ați beneficiat și voi de munca noastră de combatere a acestor crime. Echipele noastre lucrează cu law enforcement foarte mult, de asta poate că nu am avut plăcerea să mă cunosc cu toată lumea dintre voi. Sunt de 17 ani în Bitdefender, lucrez de mult timp în cyber security, dar area mea de lucru merge către law enforcement, către a ajuta domeniul public, să zic așa. Și lucrăm cu Europol, cu FBI, cu toate polițiile din Europa și din România, nu mai spun, suntem în colaborări foarte bune cu experții din România care lucrează, inclusiv în DNSC. Domnul Câmpean ne-a pus astăzi pe masă niște chestii foarte interesante cu care o să continui și eu. E foarte adevărat ce a spus dânsul în deschidere. Avem un track record din 2015 încoace, de când lucrăm la chestiile astea. Deci am trecut de 10 ani, vă pot dezvălui că am salvat 1,6 miliarde de dolari prin tool-urile de ransomware decryption pe care le-am dat. Deci am oferit tool-uri de decriptare către oamenii atacați și am numărat câți oameni le-au folosit cu succes și apoi am calculat câți bani am salvat și am trecut de 1,6 miliarde de dolari care nu s-au dus în buzunarele răufăcătorilor, ceea ce mi se pare un achievement. Și de asemenea vă pot dezvălui că în cadrul Europol, investigațiile de cybercrime pe care le face Europol la nivel european, ei primesc informații din tot felul de firme private care îi ajută cu intelligence. Vreau să vă știți că 60% din rapoartele care merg la ei vin de la Bitdefender. Deci, coroborat din toată industria privată, 60% din informațiile lor vin de la noi, din România. Da? Ceea ce e, iarăși, o chestie foarte bună. Bun, echipa noastră, mai menționez doar atât, deși domeniul de CTFs este foarte afectat de AI, Capture the Flag, concursuri de hacking, noi așa ne cam alegem oamenii în funcție de cât de bine joacă în concursurile astea de hacking și jucătorii noștri sunt în finala de la DEFCON la Las Vegas, au jucat în finală, au fost în Vegas acolo alături de cei mai mari jucători din lume și am făcut o figură bună acolo, dar astăzi deja domeniul ăsta de CTF se schimbă un pic cam mult din cauza AI-ului și a ajutorului AI pe care îl primești. Bun, știm că avem niște probleme serioase în 2026, vi le menționez așa pe slide ca să le aveți în față, dar nu o să intrăm în fiecare. Pentru mine cel mai important lucru, cel mai puternic mesaj pe care vreau să-l trimit este că aveți o misiune și mai grea în 2026 din rolul dumneavoastră.
Supply chain attacks. Acest supply chain attack este fulminant cum se dezvoltă datorită AI-ului. Hackerii găsesc vulnerabilități în biblioteci folosite foarte mult de software. Și atunci, dacă găsesc o vulnerabilitate într-o bibliotecă, care e folosită în 500.000 de aplicații software, eu practic exploatez 500.000 de aplicații software. Adică e un vector de atac foarte bun pentru hackeri să găsească o vulnerabilitate exploatabilă cu adevărat într-o bibliotecă populară. Și recent, și dacă vă uitați în știri, o să vedeți că tot apar supply chain attacks, și chestia asta se leagă și de NIS 2. Avem și problema de AI Assisted Automation, nu doar noi folosim AI ca să ne automatizăm munca. Eu, de asemenea, lucrez și ca expert pentru Consiliul Europei și am organizat un concurs pentru polițiștii din Europa care au jucat un exercițiu cyber să cerce ei să apere o infrastructură acolo și i-am atacat eu cu un ransomware în cadrul exercițiului și le-am pus un ransomware care era prost scris. Metoda de criptare era prost făcută special ca să poată ei să o decripteze, dar trebuia să le ia undeva la 6 ore, să studieze sample-ul, să vadă ce se întâmplă. Și vreau să știți că oamenii din sală l-au rezolvat în 10 minute cu Claude. Pur și simplu l-au turnat în Claude și Claude le-a spus, vezi că metoda de criptare e prost făcută, special probabil, pentru că acolo și acolo, și uite, așa se rezolvă exercițiul în doar 10 minute. Deci, polițiștii îl folosesc, noi în mediul privat îl folosim pe Claude. Vreau să vă fie foarte clar că și hackerii îl folosesc cu succes, chiar dacă ei încearcă să pună măsuri de astea de nu ai voie să scrii malware, nu ai voie să faci. Unii oameni spun, este pentru o carte, vreau să scriu o carte despre domeniul ăsta, ajută-mă să înțeleg. Tot felul de minciuni de astea care păcălesc AI-ul și îi dau răspunsurile până la urmă. Ok? Și este de asemenea de vorbit despre acest slide care e motivul pentru care vă spuneam că apreciez foarte mult munca dumneavoastră. Acesta este un slide care vă arată timpul de la vulnerabilitate la exploit. Cât durează de când apare o vulnerabilitate pe net și până când o exploatează cu succes cineva. Și dacă în 2018 vorbim de 2,3 ani și cădem încet, 2021, 10 luni, astăzi este 1,6 zile și în partea de jos a slide-ului veți vedea proiecția, ea este de o oră sau un minut anul viitor. Și asta se întâmplă pentru că e totul automatizat cu AI și vorbim de auditul de cod pe care știe să-l facă AI-ul și așa mai departe. Deci suntem astăzi, cum spunea și domnul Câmpean în deschidere, suntem într-o lume în care atacatorii pot cu succes să ia o vulnerabilitate publicată și să o exploateze, deși asta înainte dura 2 ani. Astăzi durează o zi jumate cu tool-urile de AI și asta face lucrurile foarte complicate. Exploiturile folosite de atacatori uneori sunt folosite înainte de a ieși ceva public. Deci noi nu știm, noi din domeniul de security sau dumneavoastră domeniul de Chief Information Security Officers, nu știm despre faptul că există o vulnerabilitate în, nu știu, dau exemplu de WordPress ca să fim agnostici. Da? Există o vulnerabilitate în WordPress. Noi nu știm asta până peste câteva ore, dar ei deja o folosesc. Da? Și asta e realitatea în care ne învârtim astăzi și e modul în care noi trebuie să protejăm clienții și dumneavoastră trebuie să faceți patching și toate procedurile pe care le aveți de făcut. E foarte greu. Mi se pare că ne ducem către un punct în care atacatorii au avantajul și noi în security trebuie să ținem pasul. Și vă reamintesc că testele comparative, soluții de antivirus care protejează 100%, Bitdefender participă la aceste teste comparative de testat cât de bine prinde malware, da? Și noi suntem la 99,94%. Alți competitori sunt la 99,93%, 99,96%. Adică ne învârtim toți în 99 acolo și suntem toți cei mai buni, dacă vă uitați pe ele, o să vedeți. Dar, sincer, raportul ăsta se inversează acum. Mi se pare că toată lumea din cyber security și oricine vrea să vă vândă 100% security, nu cred că există așa ceva. Asta e o vorbă pe care o aveam și înainte. Nu există 100% cyber security. Ei bine, acum cu tool-urile de AI, e foarte important să fiți atenți la security automatizat. Da? Trebuie să fiți atenți la chestia asta, pentru că așa ținem pasul cu infractorii. Oamenii nu mai pot efectiv să apese pe butoane suficient de repede. Asta e un adevăr.
Și slide-ul ăsta vă arată că inclusiv vulnerabilitățile care par teoretice, doar e o vulnerabilitate, încă nu este exploatată, chestia asta nu mai este adevărat, acum se exploatează în urmă 6 zile și timpul ăsta scade. Paradigma de patching se pierde, apropo, în chestia asta. Nu prea mai ai timp să faci patching manual, adică nu poți să mai faci patching doar marțea sau patching doar la sfârșitul zilei, lucrurile se întâmplă cu o viteză fenomenală. Și acum aduc NIS 2 în ecuație și vă mărturisesc că m-am certat cu Gemini când am făcut slide-ul ăsta, pentru că nu venea să cred. Și am zis că nu e adevărat și l-am certat și i-am zis să-mi dea cuvânt cu cuvânt din lege. Și se pare că așa este. Se pare că aveți datoria legală să protejați acest supply chain conform directivei NIS 2. Și directiva NIS 2 a fost scrisă când a fost scrisă și aveți cumva responsabilitatea să vă uitați pe supply chain-ul a tehnologiilor pe care le folosiți și sunteți responsabili de securitatea unor părți terțe în software-ul dumneavoastră. Și, pe de altă parte, deja vedem în rapoartele de la Google, aici e menționat un raport Google, Threat Intelligence, care dezvăluie din ce au văzut ei pe Gemini și pe astea, că adversarii deja folosesc tot felul de librării, cum vă spuneam, și de biblioteci terțe pe care le exploatează și prin ele ajung în organizații mai mari. Deci avem o problemă aici pe supply chain. Deja ele sunt exploatate, dar se pare că prin directiva NIS trebuie să practic să auditați codul respectiv și să preveniți acele exploituri înainte să se întâmple. Deci practic trebuie să faceți pentest pe audit de cod pe ele înainte să se întâmple și auditul ăla de cod îl fac și hackerii în același timp, da? Alt lucru este acest supplier și service provider care trebuie să includă aceste proceduri de development și ecosistemul de AI. Știu că dacă vreți să folosiți AI în cadrul organizației dumneavoastră, el este cel mai targetat acum de hackeri. Deci folosim ecosistemul ăsta de AI, agenți, API-uri, o să-ți dau datele astea, conectează la baza asta de date, lucrurile astea se întâmplă acum să fie cele mai targetate pentru că sunt scrise cu AI și sunt foarte vulnerabile și ușor de exploatat. Deci avem o problemă, dacă introduceți AI în cadrul organizației, s-ar putea să introduceți un front door pentru hackeri. Și o ultimă mențiune de NIS 2 este execution gap, și anume faptul că atacatorii au, pe vremuri, dura câteva săptămâni să exploateze o infrastructură, să zic săptămâni când se grăbeau, și astăzi sunt documentate atacuri de sub 10 minute, de la initial access până la exploatare și exfiltrare de date. Deci în 10 minute e tot kill chain. Iar în NIS spune că aveți 24 de ore să-i anunțați, dar deja în 10 minute, bine, aici exagerăm, 10 minute a fost o instanță într-un research făcut acolo. Ok, nu o să fie 10 minute, dar oricum este foarte rapid. Pentru că hackerul folosește tool-uri automate de discovery. Da? Intră în rețea, odată intrat în rețea, caută lucruri automatizat. Nu lucrează el hands-on keyboard. Paradigma asta de hands-on keyboard a hackerului a cam dispărut. Ei folosesc tool-uri automatizate pentru a descoperi ce este în infrastructura dumneavoastră odată ce a intrat acolo și poate să o facă în câteva ore, iar directiva NIS menționează niște timp de 24 de ore cu early warning, ceea ce durează adică e un timp foarte mare de declarat acolo. Bun. Avem și noi, pe partea de security, câteva lucruri de zis. Noi, aici o să vă arăt ce vă arăt mai departe, sunt lucruri pe care le-am făcut deja. Nu pot să vă dezvălui la ce lucrăm, încă nu e gata. Astea sunt chestii care deja rulează la noi în firmă, cel puțin. Și sunt chestii cu care dumneavoastră ar trebui să vă familiarizați în ideea că orice provider de security folosiți, să știți ce să-i cereți, adică să știți că trebuie să existe lucrurile astea. Da? Spre exemplu, ce vedeți aici este un AI care lucrează cu consola de, în cazul meu, Gravity Zone, și întreabă în limbaj natural ce s-a întâmplat, ce cu detecția asta, și el le explică, pentru că noi am integrat toată informația Navy Defender în acest roboțel AI și putem să răspundem userului, să-i spunem atacul ăsta face asta, ăsta e userul ăsta, asta e atacul ăla, asta e detecția și asta se întâmplă. Deci vă trebuie un AI care să vă explice ce se întâmplă în infrastructură. Da? Asta e clar, deja toate firmele de security lucrează la asta și e important să-l aveți în calcul.
El este conectat la tot felul de surse de date și poate fi folosit de SOC-uri, de ingineri de security, de rețea sau oricine. Altceva la care trebuie să vă gândiți relativ la SOC-uri este acest raport de MDR sau de Managed Detection and Response. Da? Omul de SOC, omul care lucrează în SOC, nu mai trebuie să stea de mână să facă triaj de incidente, alertare, să se uite pe toate chestiile care apar acolo în SIEM, ceea ce a fost menționat și mai devreme. Poți să ai un raport făcut de un AI care s-a uitat peste tot dataset-ul, a înțeles ce s-a întâmplat și dă acelui analist în față direct un raport ca să-i scutească munca, adică să meargă mult mai repede, că aici vorbim de viteză. Trebuie ca analiștii de SOC să reacționeze mult mai repede, da? Că am stabilit asta. Și atunci trebuie să-i dăm analistului de SOC tool-uri automatizate, cum ar fi aceste rapoarte, create automat pe incidente. Vă pot spune că noi în firmă, SOC-ul nostru, foarte multe din rapoartele lor, din incidentele lor, sunt sumarizate automat de AI. Nu pierdem timpul omului pe chestii triviale. Omul care se uită pe un incident înseamnă că acel incident e cu adevărat important, știți? Bun. Și mai menționez acest flow de... Aici l-am lăsat un pic blurred special pentru că e încă în lucru. Flow-urile astea de AI, legăm AI-uri între ele și le punem să lucreze la anumite chestii. Și în partea de security, spre exemplu, îl punem să investigheze lucruri automat și noi îi definim ca o rețetă așa de investigație. Și dumneavoastră la fel ar trebui să puteți face asta, să-i spuneți unui AI, dacă se întâmplă asta în infrastructura mea, astea sunt măsurile pe care vreau să le iei imediat, deci se face un flow așa de acțiuni, ia măsurile astea, du-te și caută chestia asta altă, investighează-mi și lucrul ăsta și la sfârșit dă-mi un mail cu raportul final după ce ai lucrat toate lucrurile astea și ăștia sunt niște agenți de AI care lucrează pentru defense, da? Pe partea bună a noastră. Și ar trebui să aveți acces și la asemenea tool-uri atunci când lucrați pe infrastructura dumneavoastră. Bun. Vă mulțumesc pentru atenție, sper că nu v-am supărat cu prezentarea, dar e foarte greu ce urmează să se întâmple. Mulțumesc! Silviu Sofronie, Bitdefender. Întrebări? Dacă nu, am și eu o întrebare. Da. Deci adică mai multe. Dacă nu mai avem timp să facem patch-uri, Da. că vulnerabilitățile se dezvoltă de asemenea manieră, ce șanse mai avem noi ca CISO? Acum o să-mi dau jos Da. haina de Bitdefender și o să vă răspund personal așa. În opinia mea, industria asta de open source e sub presiune, pentru că hackerii au acces la codul ăla din open source și îl analizează din open source și îți dau seama. Dacă ar fi closed source, ar fi mult mai greu pentru ei să-și dea seama ce se exploateze. Deci s-ar putea ca folosirea unor biblioteci care nu sunt open source să fie o soluție pentru companiile mari, mă refer. Și în al doilea rând, audituri de cod. Adică în momentul în care folosești ceva, trebuie să-l auditezi singur. Bun, dacă eu cu ajutorul lui Claude reușesc să depistez în câteva minute, secunde, noi vulnerabilități, nu chiar așa repede, aș putea să beneficiez de ele, adică în sensul să le tranzacționez și dacă da, unde? Dacă sunt un băiat cu o pălărie nepotrivită, să spunem. Dacă sunt de partea greșită, da, pe Darknet le vinzi. Dacă l-ai găsit, le vinzi pe Darknet, se vând în 22 de secunde, pentru că sunt sisteme automate de licitații. Se licitează automat, se cumpără automat. Nu există oameni care să fie atenți, sunt roboței care își cumpără singuri, iar în ultima vreme am văzut tot mai multă activitate pe Telegram și pe Darknet și pe astea, deci da, e o problemă. Dai o sumă așa la ce aș putea să mă aștept dacă e o... Nu e scump. $1.000, $6.000, acces în firme mari. Da, deci dacă vreți, vă fac rost. Dacă tot ai vorbit de tranzacții, știu că nu poți să ne dai niciun răspuns, dar când vă listați la bursă? Dacă... Nu știu să răspund ce este o bursă. Ce e o bursă? Hai, ultima, repede, scurt. Bună ziua! Supply Chain Attacks, povesteați, în România există o conștientizare și o implicare, finanțare împotriva acestora? Din ce informații aveți? Pe supply chain attacks e nevoie de vizibilitate foarte bună. Asta lucrăm și noi în Bitdefender. Trebuie să fim foarte atenți la ce tehnologii folosește un client. Știm ce tehnologii folosește și trebuie să fim atenți la ele dacă sunt exploatate în timp real, dacă sunt discutate pe Darknet, dacă sunt... Deci e o măsură așa de risk assessment. Intră în categoria asta de risk assessment. Folosind librăria asta, te expui la un atac de genul ăla. Și după aia stăm atenți să vedem dacă s-a întâmplat ceva.
Dar în România nu știu ce cultură există pe supply chain attacks, e ceva relativ nou exploatarea lor. Până acum supply chain attacks însemna cu totul altceva, laptopuri compromise din fabrică, lucruri. Acum vorbim de tehnologii software care sunt integrate în sute de mii de softuri mai mari și compromitem asta. Silviu Sofronie, Bitdefender, mulțumim foarte mult!